La numărul 6 întâlnim o creatură a nopții, dar nu un vampir. Zburătorul este descris ca un spirit frumos și chinuit care apare tinerelor în vise. Nu se hrănește cu sânge, ci cu emoții, trezind sentimente intense și confuze de dor și prima iubire. Dar dacă zburătorul nu este doar un monstru, dacă este un cod pentru ceva mai profund. În societățile tradiționale, zburătorul oferă o explicație mitologică pentru trezirea afectivă a unei tinere. Emoțiile tulburătoare puteau fi explicate prin vizita unei ființe supranaturale. Prin personificarea acestor trăiri, mitul oferea o cale de a procesa schimbările firești fără a încălca tabuuri. Zburătorul nu este doar un demon. Este un cod pentru dorința interzisă, pentru trecerea agitată de la copilărie la feminitate.